îți petrece vedere. Maramu a luat naștere acum câțiva ani și totul a pornit de la colindă, de la acest obicei care are puterea de a uni oamenii. S-a născut legătura asta între tradiție și lumea contemporană și o facem cu mare respect față de strămoșii noștri care cu fiecare generație au pus câte un element în acest colind care există poate de mii de ani. Atât prin obiceiul de a colinda, cât și prin ceea ce transmit colindele, prin mesajul lor, putem să ne amintim de rădăcini și de ce contează Crăciunul pentru noi. În ajunul de Crăciun, noi umblăm să împlinim obiceiul din bătrâni, obiceiul din bătrâni. Concertul Maramu este pentru toți. Unul dintre lucrurile fascinante la colindele străvechi e că au această capacitate de a te transpune în povestea lor. Maramu reprezintă în primul rând un vis care adună mai mulți oameni din diverse domenii de muzică, video, de imagine, de creativitate vestimentară. Ne bucurăm că putem să împărtășim cu oamenii ceea ce am primit și noi de la părinții noștri, ceea ce am primit de la Dumnezeu. Maramu mi se pare special pentru că aduce străvechiul în contemporan și câte o colindă pentru fiecare generație. Un lucru pe care îl auzim des despre concertele noastre e că îi desprinde pe oameni de cotidian. După fiecare concert pe care l-am ținut, am observat oamenii plecând cu sufletul fericit și mi-aș dori să experimenteze cât mai mulți acest lucru. A fost fascinant că de fiecare dată simțeam emoțiile oamenilor și la sfârșit mulți dintre ei efectiv aveau lacrimi în ochi. De foarte multe ori am auzit de la oamenii care au fost la concertele noastre că ascultându-ne îi trecem printr-un carusel de emoții. De acum până în vecie, mila Domnului să fie lăudat. Maramu e ceva memorabil, unic, ceva pe care îți recomand măcar o dată în viață să-l experimentezi. Și vă bucurați! Hai!